Hello! Astăzi vreau să-ți arăt o rețetă delicioasă de tocană de vițel și în același timp și o modalitate simplă de a folosi mămăliga rece rămasă nemâncată prin frigider. Am folosit 800 de grame de carne de vițel, dar puteți folosi și carne de porc sau carne de pasăre. Am făcut o magie și am tocat mărunt 2 cepe mai mari, un morcov mare pe care îl puteți înlocui desigur cu 2 morcovi mai mici și un ardei capia. Am întins o cratiță în care am pus 2 linguri cu untură de porc, iar apoi am adăugat carnea, am lăsat-o puțin să se rumenească și să se schimbe la culoare, am adăugat apoi ceapa, sare, o linguriță cu boia dulce și am adăugat morcovul și ardeiul. Am completat cu apă și am lăsat să fiarbă cu capac timp de vreo 40 de minute până s-a frăgezit bine carnea. Am completat apoi cu roșii pasate, cu pastă de ardei capia, cu usturoi, cu cimbru și piper. Iar acum puteți savura această tocană alături de o mămăligă aburindă sau puteți face ca mine. Eu am folosit o mămăligă rece rămasă nemâncată prin frigider pe care am tăiat-o în cuburi potrivite și am adăugat-o pur și simplu în mâncare. Dacă doriți puteți să procedați ca mine. Eu am îngroșat puțin sosul cu o lingură cu făină amestecată cu puțină apă. La sfârșit am adăugat pătrunjel proaspăt tocat, iar tocana cu găluște din mămăligă este gata de savurat. Dacă aveți și voi idei bune de salvat mămăliga rece de prin frigider, vă rog să le lăsați în comentarii. Și nu uita să apeși pe butonul de urmărire dacă ai nevoie de mai multă inspirație în bucătărie.